Lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Și ne învrednicește pe noi să punem cu îndrăznire fără de osândă, să putezăm a te chema pe tine, Dumnezeu Tatăl cel Ceresc, și a zicem: Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne dezvăluiește de rău. Amin.